Bun. Așa. De la primul eveniment, noi am pornit cu foarte puțin proți, cu 70 de proți și acum suntem la 600, deci îți dai seama. E o creștere imensă. E absolut superb. Primul eveniment, mai ales de aici, de la Zatar, neașteptat, absolut neașteptat. După aia CH9 în Brașov, lux. Și acum, absolut superb. E legendar, legendar. Următorul, când? Mai, iunie, să sperăm, nu ne oprim. Aia e clar. Aș vrea să-l avem pe Andu, ar fi superb. Era vorba de antenă, parcă era o discuție și mai tare. Mi-ar plăcea să avem și MC totuși. Să facem o chestie foarte norzeatic, dar să vedem. Mi-ar plăcea să ducem mult mai departe doar de DJ-ală, să introducem toate elementele, nu? Că sunt 4. Dar acum avem doar 2. Microfonul mai lipsește, așa că să o dăm cât mai tare. E, Doamne, te aștept următorul, să fie legendar, să fie super.